pe unde trebuie să traverseze pietonii, care sunt culorile semaforului, cum se traversează corect, dar și câteva reguli stricte de circulație. Toate au fost explicate astăzi elevilor de clasa a doua de la Școala Generală numărul 3 din Piatra Neamț. Copiii au fost receptivi și au răspuns cât au putut ei de bine la întrebările instructorului auto. Una din școlile de șoferi din Piatra Neamț a primit astăzi vizita micuților pietoni. Copiii s-au dovedit buni cunoscători ai regulilor de circulație. Este un polițai care dirigează mașinile. Și un parc care este mai departe de trecere, ca să nu fie periculos pentru copii. Am făcut un desen în care oamenii aruncă gunoaie pe lângă gunoi. Un magazin care are de toate, shop cu de toate, o librărie, un semn de trecere de pietoni, un semafor, un cățeluș mic, o mașină și doi oameni. Eu aici am desenat o pisică care trece strada. Împreună cu instructorul, cei mici și-au verificat cunoștințele printr-un chestionar de legislație rutieră. Elevii au răspuns cât au putut de bine la întrebări. Cum vor traversa pietonii? În pas violin și pe cât posibil în grup, numai pe marcajul pietonal sau în dreptul indicatoarelor trecere pentru pietoni, încet și formând coloane pe două rânduri, alergând pentru a traversa drumul public cât mai repede. Deci o singură variantă de răspuns este corectă. Avem varianta A, varianta B, varianta C. Spune, domnișoară? Varianta A. Cum nu de puține ori în evenimentele rutiere sunt implicați copiii, este imperios necesar ca aceștia să cunoască regulile de circulație. Astfel, astăzi, elevii alături de învățătoare au ascultat cu mare atenție câteva dintre indicațiile pe care instructorul auto le-a prezentat, toate pentru siguranța lor. Am discutat despre regulile de circulație pentru pietoni. Am discutat multe lucruri care li s-au întâmplat lor, multe lucruri care le-au observat până acum pe drumurile publice și au considerat că nu sunt corecte. Am analizat lucruri la care doamna învățătoare m-a surprinsă din cauza faptului că acești copii, care îi vede zi de zi, au zis niște lucruri minunate, au cunoștințe mult mai vaste decât cred părinții. Lucruri neștiute până acum de elevi le-au fost astăzi împărtășite. Sau le știau, dar nu reușeau să le respecte. Cu toții au fost încântați de noutățile aflate, dar și de importanța acestora. Învățăm semnele de circulație și că trebuie să traversezi mereu pe trecerea de pietoni. Să nu aruncăm gunoaie pe stradă când trec mașinile. Pentru că dacă aruncăm o sticlă, poate să treacă mașina și se sparge roata. Chestionarul cum s-a părut? Mi s-a părut destul de greuț. Nu știai aceste reguli de circulație? Nu prea le știam, dar le-am învățat. Învățătorii micuților sunt de părere că aceste acțiuni sunt binevenite. Am rămas surprinsă de impactul avut asupra copiilor. Le-a plăcut foarte mult, iar și mulțumim pe această cale domnului Puricescu, care ne-a încântat cu o activitate deosebită. Învățând, vom ști mai multe și vom fi mai educați. Mai mult